careva dintre colegi se vor mai conecta și vom avea o sesiune pe cât de interesantă, pe atât de utilă și productivă. Eu sper că vremea de afară, la noi la nord, este o vreme întunecoasă, chiar plouă, nu va afecta desfășurarea sesiunii de astăzi. Dumneavoastră veți fi creativi, veți acorda întrebări, întrucât procesul de inovare sau schimbările care sunt în învățământ, ele oricum vrem sau nu vrem, ele se produc. Depinde doar de noi, profesorii, cum întâmpinăm aceste schimbări, cum ne acomodăm la ele și cum le implementăm pentru a excela în domeniul pedagogic. Să știți că doar de fiecare din noi depinde dacă o schimbare ne va fi utilă sau va fi o povară în activitatea noastră. Acestea fiind spuse, eu voi demonstra ecranul și dacă aveți întrebări cu referire la sesiuni, cu referire la concretizarea cărorva aspecte, eu vă îndemn ca să le acordați, ca să discutăm un pic între timp ce colegii noștri se conectează. Permisiunea iarăși a dumneavoastră, voi realiza câteva capturi de ecran pentru a valorifica dovezile sesiunilor care le realizăm. Dacă dorește cineva să deschidă microfonul ca să ne spuneți de unde ne urmăriți, de unde sunteți cu noi, de la nord, sud, iată eu v-am spus, eu sunt din nord, din raionul Râșcani, dumneavoastră, de unde v-ați înregistrat la cursul nostru? Bună ziua, raionul Foleș, satul Chetriș. Așa, foarte bine, mulțumim. Bună N-am ziua. observat cine a interacționat cu mine, dar vă mulțumesc. Suntem deja Ce 20. votare, Eliana? Băjăuț, Ce raionul votare, Bășeni. Eliana? Da, mulțumesc, doamna Eliana. Chemarea Altcineva? la Plotnicovici, ăsta gimnaziu Sedobăsar. Da, doamna Plotnicova, mulțumim. Bună ziua, satul Corjăuț, raionul Bârceni. Mulțumim. Iată și am încă câțiva colegi de la nord. Bună ziua, Hoia Loveni. Mulțumim. Altcineva? Eu vă rog frumos să mai îndrăzneți. Suntem într-un format online unde nestingerit puteți deschide microfonul, puteți un pic interacționa ca să, am spus, între timp ce mai acordăm 5-10 minute pentru ca colegii noștri să se apropie de noi și să avem niște sesiuni, iată, productive. Nu mai dorește nimeni să se prezinte? Ei bine, iarăși, încă o dată, vă salut. În cadrul asociației reiterez că în perioada 12-14 iunie s-a desfășurat cursul de formare continuă ce ține de competențele dumneavoastră profesionale cu tematica abordări inovative în dezvoltarea competențelor specifice și transversale. Inițial, sesiunile au fost proiectate în alt ordine, dar în contextul unor necesități a fost un pic modificată programa, de aceea astăzi, 14
iunie Cernei Adriana, subsemnată, deci va desfășura 2 sesiuni concomitente, nu concomitente, dar care vor urma una după alta, în acest sens am avut în vedere, ce ține de competențele specifice la disciplina informatica, cum pot ele fi valorificate în ciclul liceal, și o altă sesiune va fi, voi continua prezentarea platformei Lab Exchange, care a fost prezentată în zilele, de fapt în prima zi de sesiune. Acestea fiind spuse, eu revin la interfața platformei Lab Exchange, care cred că ați văzut-o la începutul sesiunilor de formare. Deci, platforma Lab Exchange în educație este o platformă educațională care permite formarea și dezvoltarea la elevi atât din ciclurile gimnaziale cât și din ciclurile liceale a unor competențe în cea mai mare măsură STEM-STEAM. Adică integrarea activităților care sunt prezentate în platforma Lab Exchange permite elevilor să utilizeze cunoștințele care sunt valorificate în cadrul mai multor discipline, cum ar fi matematica, limba străină, fizică, chimie, biologie și tot așa mai departe. Deci, educația stă la baza formării unei societăți. Cred că cu acest citat fiecare dintre dumneavoastră este de acord, întrucât cu cât oamenii sunt mai bine educați, cu atât nivelul de viață este mai ridicat. Și noi avem exemplele concrete ale țărilor foarte bine dezvoltate, unde acest lucru este influențat de către educație, în acest fel și domeniul educației în țările cu un venit înalt fiind la un nivel iarăși de digitalizare, de implementare a tehnologiilor inovaționale la un nivel foarte înalt. Însă educația nu se referă doar la cât de multă matematică, fizică sau gramatică a unei limbi străine cunoaștem, ci și cât de bine reușim să empatizăm sau să rezolvăm problemele care apar neașteptat. În acest sens, vreau să vă reamintesc despre criza pandemică, care a schimbat sau a modificat, a influențat oarecum modul de muncă și viață a întregii societăți, fiind propulsate de includerea tehnologiilor în liantul dintre viață și sfera noastră de activitate, în condițiile distanțării fizice și respectiv a izolării. Aici sistemul educațional la nivel internațional, și aici vorbim și despre cel național, a întâmpinat unele dificultăți, întrucât închiderea școlii și suspendarea activităților, de fapt, elevii au fost, dumneavoastră cunoașteți, că nu aveam un alt tip de legătură cu aceștia decât utilizarea tehnologiilor. Procesul de învățare, astfel, cu sau din motivul pandemiei, a fost propulsat la nivel digital, iar procesul de predare, învățare, evaluare era realizat exclusiv cu utilizarea tehnologiilor în contextul sau ca acțiune având învățământul online. Când vorbim despre tehnologie, vorbim despre 3 tipuri de abordări în sistemul de învățământ sau în domeniul dumneavoastră, a nostru de activitate. Vorbim de educația despre noile tehnologii, adică platformele, instrumentele care apar sau se reinventează în procesul de învățare, care sunt utilizate de către profesori atunci când predau la clasă. Vorbim despre educația cu ajutorul noilor tehnologii, ceea ce realizăm și noi astăzi, fiind de la nord, centru, poate și de la sud cineva. Noi avem o sesiune de formare în
mediul online utilizând noile tehnologii și educația prin noile tehnologii, adică utilizarea diferitor platforme virtuale de învățare online. Platforme care sunt la momentul actual foarte multe, însă de fiecare dată noi nu putem să ne oprim doar la un tip de platformă, doar la un tip de instrument. De fiecare dată trebuie să-l identificăm pe cel mai bun pentru una sau altă clasă. Sau unul sau alt instrument în dependență de disciplina care noi o predăm, de dificultatea implementării acestui instrument, acestei platforme educaționale virtuale în procesul de instruire. Astfel, vă prezint laboratorul sau platforma educațională LabXchange, o platformă gândită și adusă la viață, iată, spre utilizarea publicului larg de către Universitatea Harvard. Este o platformă de lucru online, de fapt fiind o clasă de știință globală, deschisă oricărei minți curioase. Iată, așa cei de la Harvard numesc platforma LabXchange. Ea a fost, desigur, că creată cu ajutorul unei fundații și este un instrument digital puternic care realizează accesibilă educația științifică de înaltă calitate, oferind cursanților și educatorilor de pretutindeni curajul de a trasa o cale semnificativă în știință. Această platformă este gratuită. Un moment. Îmi cer scuze, mai am nevoie de o captură de ecran. Revenim. Deci această platformă, eu vă încurajez, eu văd că sunt mesaje în chat, dar nu pot de fiecare dată să interacționez cu chatul. Dacă aveți o întrebare sau dacă vorbesc eu prea repede, eu vă încurajez să deschideți microfonul, să acordați întrebarea sau careva, nu știu, de concretizare sau dacă este o problemă cu sunetul sau dacă ceva se întâmplă. Vă spun, nu o să reușesc să gestionez chatul, dar nu suntem atât de mulți, suntem 75 de persoane și în caz că, vă rog frumos, deschideți microfonul și întrebați. Deci, în continuare, LabXchange este o comunitate mondială de profesori și cursanți. Acestea fiind spuse, dacă am menționat anterior că platforma este creată și implementată de către cei de la Universitatea Harvard, să știți că acces la platformă o au nu doar persoanele din țările vorbitoare de limba engleză, dar oricare persoană poate să-și creeze un cont gratuit. Respectiv, iată, actualmente, această platformă este implementată și de către profesorii din Republica Moldova, întrucât acolo sunt instrumente utile în procesul atât de predare din perspectiva profesorilor, cât și de învățare din perspectiva cursanților, adică a elevilor sau studenților dumneavoastră. Deci, ce sau care sunt oportunitățile, care sunt avantajele, de fapt, a platformei LabXchange? Personalizați orice călătorie de învățare. Când vine vorba de învățare, o singură dimensiune nu se privește tuturor. Adică noi copiilor le dăm mai multe oportunități de învățare, le dăm mai multe instrumente, mai multe echipamente pentru realizarea diferitor experimente. Astfel, conținuturile și tot ce poate fi inclus atunci când dumneavoastră creați o platformă cu LabXchange este un mod inovativ și putem fixa conținuturi flexibile, adică avem mai multe tipuri de conținuturi care pot fi adăugate în cadrul unei lecții. În LabXchange acest tip de lecție se numește Pathway sau
ca o cale care trebuie parcursă de elev, începând cu inițializarea în subiect, valorificarea cunoștințelor din cadrul temei propuse, din cadrul altor discipline și, spre sfârșit, personalizarea, iată, a modului cum se studiază una sau altă temă. Astfel, îndeplinind obiectivele care sunt propuse atunci când dumneavoastră predați un subiect. O altă oportunitate atunci când vorbim despre experiențe, gen experiențe în cadrul disciplinei, de exemplu, fizică, chimie, sunt experiențe fără riscuri, întrucât sunt laboratoare virtuale de unde elevii pot accesa diferite substanțe pentru a demonstra procesul unei experiențe sau pentru a demonstra gândirea îndrăzneață în realizarea activităților propuse în Lab Exchange. Astfel, realizând o descoperire și o învățare interactivă inedită. Creat de educatori pentru educatori. De ce este menționat în cadrul platformei această sintagmă? Întrucât conturi gratuite pot să-și creeze fiecare profesor în dependență de disciplina care acesta o predă, iar lecțiile care sunt create cu ajutorul Lab Exchange, ele pot fi publice și dumneavoastră aveți acces atât la lecțiile care dumneavoastră le creați, dar și la lecțiile create de alți profesori din Republica Moldova sau de peste hotare și puteți utiliza în activitatea dumneavoastră experiențe sau diferite cercetări, diferite activități de prezentare a unui concept, a unei rezolvări a unei probleme, puteți să o utilizați în lecția dumneavoastră. Deci, platforma Lab Exchange oferă profesorilor sau cadrelor didactice care se înregistrează instrumente pentru a economisi timp și pentru a se concentra pe nevoile individuale. Spuneam și anterior, este o comunitate globală de profesori, sunt de diferite vârste, de diferite etnii și din diferite țări. Biblioteca digitală, atâta timp cât își înregistrează noi colaboratori, ea devine mai bogată cu conținut științific. În acest sens putem spune că faptul că în cadrul platformei sunt înregistrați profesori și ei își creează, iată, diferite cursuri de lecții, avem un conținut științific de o înaltă calitate, întrucât conținutul este creat doar de profesioniști calificați. Ce este totuși Lab Exchange și cum putem realiza activitățile? Eu am prezentarea aici. O să merg mai întâi iată, o să merg pe marginea prezentării să vă comunic dumneavoastră despre ceea ce avem util în platformă, dar, paralel, o să încerc și eu sper că și dumneavoastră aveți acces la un dispozitiv, la un calculator, unde, paralel cu mine, veți realiza activitățile de logare în platformă pentru a studia care sunt oportunitățile platformei Lab Exchange. Deci, pentru început, ca și orice platformă, iată o să vă arunc în chat linkul către platformă. Deci, ca și oricare platformă educațională, avem un link disponibil, care accesat fiind, iată se deschide o astfel de interfață. În cadrul acestei interfațe, dumneavoastră aveți posibilitatea de înregistrare gratuită. Deci, când vă logați,
Eu nu știu care este setarea browserului dumneavoastră, deci el poate fi în română, dar poate fi în engleză. Dar, dacă este în engleză și întâmpinați careva dificultăți cu limba engleză, să știți că puteți oricând traduce pagina unde dumneavoastră unde dumneavoastră lucrați. Iată așa. Un moment. Lab Exchange. Iată așa. Eu deja am cont și la mine implicit se deschide cu cont, dar iată, când am acționat Lab Exchange, este în limba engleză. Pentru a merge pe limba română, ca să nu apară diferite inconveniențe, aveți click dreapta în browserul unde dumneavoastră lucrați, click dreapta și aici undeva va fi traducerea în limba română. Iată, click dreapta și undeva mai jos este traducerea în română. Și când acționați traducerea în română, totul ce aveți, dacă nu aveți română, aveți o altă limbă, în partea de sus a ferestrei de dialog, dumneavoastră puteți să alegeți o altă, spre exemplu, limba rusă. Și acționați aici, căutați limba rusă și se traduce ceea ce dumneavoastră vedeți instantaneu, se traduce în limba în care vă este comod. Revenim la prezentare. Deci, apare această interfață unde dumneavoastră, dacă deja aveți creat un cont, apăsați butonașul login sau conectare sau logare. Dacă nu aveți creat un cont, o să apăsați înregistrare gratuită sau sign up și este aceeași metodă de înregistrare ca în oricare platformă, utilizând poșta dumneavoastră electronică, completând datele și tot așa mai departe. Deci avem, după accesare, conectare, în partea de sus aveți o bară unde este indicat progresul dumneavoastră, adică ați reușit să parcurgeți toți pașii pentru a vă loga. Deci, pasul 1, ne conectăm cu poșta electronică. Pasul 2, avem fereastra unde indicăm informații despre noi. Numele și prenumele complet, data, luna, anul nașterii, adresa de e-mail cu care urmează să vă conectați în cazul în care dumneavoastră aveți mai multe adrese de e-mail și o parolă. Dacă doriți să primiți notificări despre reactualizarea periodică a platformei, bifați acest pătrățel. Dacă nu doriți reactualizări despre platformă, înseamnă că nu bifați acest pătrățel și mergeți mai departe pe logare. Butonașul care ne arată iarăși care este progresul nostru sau la care etapă de înscriere suntem, s-a completat un pic. Mai departe, urmează să îi spunem platformei, noi suntem ca educator sau suntem ca student, ca elev. Odată conectați la poșta dumneavoastră electronică, va urma următorul, deci îmi cer scuze, inițial este pasul 3, veți merge la poșta electronică, acolo va fi un link de activare a contului, după aceasta veți nota sunteți în postura de profesor sau în postura de elev. La pasul 5 se solicită careva informații despre dumneavoastră, unde predați, la un liceu, la o școală medie sau alte setări și care este disciplina la care dumneavoastră lucrați. Pe urmă apăsăm Dan. Acești pași fiind realizați, veți avea, iată, o asemenea interfață, scufundați-vă într-o lume a învățării interactive, vă veți loga cu adresa de Gmail cu care v-ați înscris în cont, veți merge la următor și iată veți avea interfața care am prezentat-o anterior, adică veți avea un cont. Voi merge încă o dată, paralel cu dumneavoastră, de pe o poștă electronică de unde niciodată, de unde nu am utilizat, adică nu am niciun cont creat și voi încerca, paralel cu dumneavoastră, să mai creez un cont de pe o altă poștă electronică. Vă rog frumos, eu o să urmăresc un pic chat-ul, notați
Dacă este, adică este nevoie de această experiență de logare, de crearea unui cont paralel cu dumneavoastră, adică are cineva calculatorul în față și o să poată lucra paralel cu mine ca să ne creăm un cont în platforma Lab Exchange. Vă rog, notați cu plus sau dacă aveți, da. Iulia, mulțumesc. Am creat cocomitet cu mulțumesc. Natalia, doamna Natalia, da, are calculatorul, deci sunt 3. Doamna Nadejda, da. Așa, avem câteva persoane. Mulțumesc, doamna Olga, doamna Tamara, doamna Natalia, mulțumesc mult. Deci, voi lucra paralel cu dumneavoastră pentru crearea unui cont. Un moment. Mai am nevoie de o captură de ecran. Așa. Este. Deci, paralel cu dumneavoastră, am spus, nu am cont de pe această poștă electronică, apăsăm logare, conectare cu adresă de e-mail, notăm numele, de exemplu, o să notez. Așa, data, luna, anul nașterii, de exemplu, îl notați data, luna, anul nașterii și avem adresa de e-mail. Pentru comoditatea sau, de fapt, nu pentru comoditatea, dar pentru a evita unele erori, puteți merge să copiați adresa de e-mail de aici pentru a evita, nu știu, erori de spațiu, de punct, adică direct din poșta dumneavoastră electronică, ca să copiați adresa. Dacă o știți pe de rost, este foarte bine, dar pentru a evita unele erori, așa, și vom nota o parolă. Implicit, aplicația ne sugerează o parolă. Dacă doriți să o utilizați, dacă doriți ceva mai simplu, puteți dumneavoastră seta o parolă la necesitate. Așa. Am spus, doriți ca să primiți unele notificări despre update-urile, despre modificările care sunt la platformă sau nu. Apăsați dacă doriți, da, dacă nu, nu. Și conectare. Am fost redirecționați la un alt pas. Vă spuneam, acum platforma îmi propune, deci reușiți, ca să nu mă grăbesc. Da, reușiți. În caz de, am spus, mă opriți ca să reușiți să nu vă grăbesc. Deci, platforma îmi propune ca să merg să verific cutiuța mea poștală cu mesajul care a fost redirecționat. Îmi cer scuze. Deci, cutiuța mea poștală, dacă nu este mesajul, așa cum până când la mine nu este, el posibil este în spam. Da. Verificați spam, verificați poate alte categorii de mesaje care aveți și am găsit mesajul de activare a platformei, el este aici. În interiorul mesajului, iată, o să găsiți această fereastră recepționată de la Lab Exchange cu activare a contului dumneavoastră. Acționăm activare, mă redirecționează iarăși la Lab Exchange, unde am informația. Cu succes, contul dumneavoastră a fost creat. Ați reușit să creați și dumneavoastră contul? Da. Da, mulțumesc pentru cei care au deschis microfonul. Ceilalți? Eu n-am reușit, dar eu sunt profesoară de limba rusă. Aș putea lucra în Lab Exchange, dacă e vorba de engleză? Da, am spus. Da, vă ascult. Haideți, dați întrebarea și eu revin.
Da, îți putea lucra. Deci eu o să merg la contul unde am deja creat, unde am totul creat. Am spus, avem în interiorul, este platforma deschisă și avem translare, iată, translate în română, dar eu dacă nu doresc în română, de exemplu doresc în rusă, aleg altă limbă, o să setez ca limba rusă, iată, este limba rusă și translare. Uitați, totul ce am pe Lamp Exchange este în limba rusă. Mulțumesc frumos! Poftim? La clasele primare nu pot să utiliza această platformă. Da, aveți dreptate. Pentru clasele primare, de fapt, pentru clasele primare sunt unele activități. Atât dumneavoastră în clasele primare învățați aria figurilor. Da, clasa 4-a. La clasa 4-a. Acum aria se învață în clasa 5-a. O prezentare intuitivă a ariei, iată, o să revin înapoi la limba română, o prezentare intuitivă a platformei poate fi, ce ține de arie, diferite subiecte pot fi vizualizate. Haideți un pic să terminăm cu înregistrarea pe platformă și după aceasta eu vă arăt care sunt posibilitățile. Câte ceva se poate și de identificat pentru clasele primare. Deci, revenim. Am activat cu succes contul. Acum urmează să îi spun platformei, eu sunt ca student sau sunt ca profesor. Eu sunt ca profesor, acționăm done și ultimul pas. Care este nivelul clasei unde eu predau? De exemplu, voi seta liceu și voi seta, de exemplu, predau matematica și, de exemplu, ceva legat de informatică. Apăsăm done, am creat un cont, unde, da, Deci am ajuns să activează contul, dar nu lucrează butonul. Și zice să urmăm link-ul, dar link-ul îmi spune că nu e accesibil. ați ajuns aici. Da. Așa, și apăsați pe activare cont. Nu, și nu este activ, dar mai jos scrie, dacă butonul nu se afișează, urmați acest link. Dar eu urmez blocat. Da, și dacă apăsați linkul, trebuie să vă deschidă, iată, o asemenea fereastră. Aveți mai multe microfoane deschise concomitent și eu nu reușesc să urmăresc cu cine discut. Vă rog frumos, care are posibilitatea sau care are, așa, un moment, că am pierdut așa. Este. Deci, ați reușit să creați un cont. Da. Da, haideți să vedem ce scrie lumea în chat. Am reușit, da, mulțumim doamna Natalia. Am reușit înainte, sunt câteva... Așa, foarte bine, eu am creat contul anterior. Foarte bine, mulțumesc. Mergeți înainte. Mulțumesc, doamna Argent, mulțumesc. Deci, revenim. Am creat contul. Contul implicit, platforma este în limba engleză, dar dumneavoastră puteți să o personalizați, să notați careva, adică să o translați în limba română. Încă o dată reiterez cum se face acest lucru. Poate nu fiecare utilizează această metodă în fiecare zi, deci click dreapta și avem, îmi cer scuze, un moment o să deconectez microfonul, pierde fiecare dată hostul și este o problemă.
Deci, gata. S-a rezolvat. Doamna Nadejda, da, mulțumesc mult. Nu puteam proiecta ecranul. Deci, revenim. Am creat contul, click dreapta, translare din limba engleză, de la 3 butonașe alegem limba în care sau cu care noi dorim să vizualizăm interfața. O să caut limba română. Așa, și translare la română. Totul văd în limba română. Nu aveți nevoie de română, aveți nevoie de rusă, totul vedem în limba rusă. Platforma este în partea de sus, dumneavoastră, dacă nu, de obicei, implicit când vă creați contul, nu aveți o poză setată, se vede implicit prima literă a numelui dumneavoastră. La mine este Vatavu, înseamnă că e litera V. Puteți modifica această setare apăsând pe pictograma numelui și avem profilul meu, setările profilului sau deconectați-vă. Când reușiți să realizați toate activitățile, acționați deconectați-vă. Dacă doriți să modificați setările contului, acționăm setările contului. Aici veți vedea informația despre dumneavoastră, care a fost anterior introdusă. E-mailul cu care v-ați conectat, numele dumneavoastră complet. Dacă, de exemplu, ați greșit la început, puteți acționa creionașul sau, de exemplu, v-ați căsătorit, s-a schimbat numele. Iarăși, creionașul, modificăm. Țara de origine, putem iarăși să o modificăm, data, luna, anul nașterii. În partea de jos, puteți seta limba curentă pentru browser. Ca să nu traducem de fiecare dată, noi putem să o setăm într-o altă limbă. Aici este o mică problemă. Cei de la LabExchange, de-abia anul acesta, s-au decis să implementeze platforma și în alte țări decât cele vorbitoare, iată, de limbile care le vedeți dumneavoastră aici. Respectiv, limba română nu este, dar această problemă urmează să fie ulterior rezolvată de către cei de la Harvard, în persoana domnului Andrew, și până când lucrăm în limba engleză, dar v-am arătat cum se realizează traducerea. Dacă platforma v-a generat o parolă și dumneavoastră doriți să o modificați sau ați setat o parolă care vă pare că nu este sigură și doriți să o modificați, acest lucru iarăși se realizează de la setări și aveți câteva metode de recepționare a notificărilor. Cum primiți noile notificări? Prin mesaje sau prin e-mail? Sau notificare, iată, acum vă arăt unde apar notificările în platformă. Deci, dacă considerați că v-ați creat cont și nu este utilă platforma sau doriți să vă ștergeți pur și simplu contul de LabExchange, aveți această opțiune iarăși de la setări. Revenim, am discutat din categoria, din cadrul profilului dumneavoastră, am discutat despre deconectare, despre setări și despre profilul meu. La profilul meu, dumneavoastră aveți numele dumneavoastră, aveți un aron, un nume care poate fi, de fapt, el este linkul către profilul dumneavoastră viitor, care îl utilizați. Acționarea acestui link va duce elevii sau alți profesori în cadrul profilului dumneavoastră. Mai departe, despre persoana care are profilul aici, de la creionaș, o să dau un pic, iată așa, să fie vizibil. Deci, de la creionaș, dumneavoastră puteți seta direct. De exemplu, puteți seta oarecare informații despre dumneavoastră, actualizați și informația se notează, iată, în partea de sus. Mai departe, despre experiența dumneavoastră, puteți să informați comunitatea LabExchange în partea de jos, prin adăugare, care este experiența dumneavoastră profesională, care a fost sau este la moment nivelul de educație care îl aveți, gen ați finalizat studiile de masterat, doctorat și tot așa mai departe, sau diferite premii care au fost primite de dumneavoastră în ultimii ani. În partea de jos putem adăuga diferite subiecte ce țin de, adică
ce vă interesează pe dumneavoastră sau care sunt subiectele care vor fi urmărite în cadrul platformei și câteva cuvinte cheie, iarăși, din activitatea dumneavoastră. Iar în ultima secvență este mentoratul, este o modalitate în care persoanele sau profesorii care au o perioadă mai îndelungată pe platformă pot să realizeze mentorat pentru tinerii care tinerii profesori care abia își creează sau se inițializează în platformă. Încă un moment, cred că ați vizualizat pentru fiecare dintre casete, noi avem opțiunea de vizibilitate. Iată, atunci când cineva se va loga la contul meu, iată, o să vă arunc dumneavoastră linkul pentru contul meu, care l-am creat. Atunci când dumneavoastră acționați acest link, vă va conduce la contul meu care îl vedeți. Dumneavoastră nu veți vedea, o să deschid și eu contul meu de pe alt browser, unde sunt logată în altă poștă electronică. Iată, dumneavoastră doar aceasta vedeți despre mine. Vatau Adriana, ceea ce v-am arătat, puteți să-mi transmiteți un mesaj și despre Vatau Adriana este directoare. Atât. Dacă eu doresc ca persoanele care îmi vizitează contul meu să mai cunoască încă alte informații despre mine, atunci eu voi lucra la vizibilitate. Și aveți peste tot butonașii de vizibilitate. Iată, să cunoască cei care accesează contul meu, să cunoască genul. Acționăm vizibilitate, ei vor cunoaște că eu sunt de gen feminin, că sunt din Republica Moldova și că orașul actual este, de exemplu, Râșcani. Așa, am scris. Deci lăsăm așa. Bun. Acum, dacă o să merg la un refresh, dumneavoastră deja veți vedea despre mine și unele detalii. Dar atât eu v-am permis. Deci, poza de profil încă nu am inserat-o. Nume, prenume, puteți să-mi transmiteți mesaj și să vedeți poza de profil. Eu acum vorbesc despre interacțiunea dumneavoastră cu cei care deja de mai mult timp utilizează LabExchange. Exact același lucru este despre... Așa. Exact același lucru este despre vizibilitatea experienței de către alte persoane care deja utilizează sau a intereselor. Am pus, bine, haideți să lăsăm experiența să o vadă, interesele să nu fie vizibile. Încă o dată o să am refresh la contul meu și deja voi vedea mai mult. Experiența nu am nimic la experiență, deoarece nu am inserat nicio experiență în contul care anterior a fost creat. Bun, eu sper că noi ne-am isprăvit cu crearea unui cont și sunteți în pas cu mine și dacă până aici nu aveți întrebări, atunci eu o să merg la contul meu obișnuit cu care lucrez și unde am careva sesiuni deja realizate, careva exerciții sunt prezente ca să le demonstrez și dumneavoastră. Deci vreau să-mi confirmați că ați reușit să aveți contul și deja o să urmăriți ceea ce o să realizez eu în platformă. Da. Da. Bine. Mulțumesc. Deci, hai te rog, mergem partea de sus. Bun. Contul este creat. Anterior v-am arătat de la notificări. Noi primim diferite notificări despre ceea ce se întâmplă pe platformă. Iată, notificările sunt aici în partea de sus, la acest clopoțel. Eu am 9 notificări. Am notificări că câteva persoane s-au înregistrat în clasa unde eu predau. Am notificări de la coordonatorul LabExchange-ului, domnul Andrew, care ne-a dat câteva sarcini și iată, ele sunt recepționate aici sus în partea de notificări. Când eu lucrez, sau după ce am creat contul, m-am logat, în partea de sus eu am posibilitatea utilizării diferitor resurse gratuite care sunt deja incluse sau create de colegii noștri. Deci avem biologie, de exemplu, pentru gimnaziu, liceu și colegiu. Avem diferite teme deja create care dumneavoastră puteți să le utilizați. Avem chimie, iarăși,
este fiecare disciplină care este prezentă în cadrul platformei, ea este grupată după aspectele de liceu, gimnaziu sau avansat, sau și dacă sunt profesori din cadrul colegiilor, ei lucrează la colegii, atunci iată, este în partea sus ați văzut că este și colegiu și iarăși până puteți vehicula informația până jos pentru a vedea care sunt subiectele gratuite propuse de către colegii noștri. În bibliotecă aveți aceleași subiecte, doar că sunt alte oportunități. De exemplu, noi avem simulări de diferite tipuri, avem clustere, putem introduce, am spus, o lecție cap-coadă, care este, la mine actualmente este traducerea în limba română și pathway este cale, dar de obicei dacă este în engleză avem un pathway care includ mai multe tipuri de activități. Deci avem căi, adică un pathway unde sunt inserate, am o problemă cred că cu internetul, unde sunt inserate diferite tipuri de activități. Așa. Un moment. Deci, în librărie, am spus pathway, am clustere, am simulări, am careva activități interactive, secvențe video, text și de aici poate continua. Este ceea ce este deja propus în cadrul platformei. În afară de aceasta, adică pe lângă faptul că eu pot utiliza platforma cu activitățile deja create, pot, ca profesor în cadrul platformei, crea activități. Acest lucru se întâmplă de la contentul meu, sau dați să traduc în română încă o dată. Deci, conținutul creat de mine și eu am iată 5 conținuturi create, adăugare conținut. Atunci când acționăm adăugare conținut, am posibilitatea adăugării următoarelor tipuri de conținuturi. Un video, de exemplu, un set de întrebări, o singură întrebare, o secvență audio, după care, sau în conformitate cu care elevii vor realiza careva sarcini. Un studiu de caz, pot insera un document cu sarcini sau un document spre informare sau un document unde este un document istoric, de exemplu. O imagine, un text narrativ, o citație, un ghid didactic, o secvență de text, o secvență video și toate aceste tipuri de activități menționate anterior pot fi organizate, algoritmizat, sub formă de o cale sau altfel spus, sub formă de un pathway. Adică, careva sarcini, realizarea cărora într-o anumită ordine ne va permite, nu știu, dezvoltarea diferitor abilități sau formarea graduală a competențelor ce țin de disciplina dumneavoastră, de o anumită unitate de conținut. Haideți să încercăm cu dumneavoastră, iată, să adăugăm, de exemplu, o cale. Pe rând, puteți parcurge fiecare din elementele menționate, adică text, imagine, document, secvență video, secvență audio, un exercițiu, un ghid didactic. La sfârșit, după ce parcurgeți fiecare tip de sarcină care poate fi adăugat, dumneavoastră, toate sarcinile create de dumneavoastră pot fi adăugate, iată, într-o asemenea cale, pathway, ce ține de un anumit subiect. Și este foarte simplu, v-am arătat. Pathway, aici vom introduce numele exercițiilor sau, de fapt, va fi subiectul la care se referă ceea ce dumneavoastră urmează să creați, va fi o mică descriere, va fi disciplina la care aceasta se referă,
dacă elevii au nevoie de cunoștințe și licența este implicită, licența standard, și vom adăuga pe rând conținut. După ce am completat cele necesare, adăugăm, de exemplu, conținut. Puteți adăuga conținut deja creat. Iată, sunt o sumedenie de experiențe deja create de colegii noștri sau putem adăuga, dacă nu regăsim conținuturi, în conținuturile create de colegi nu regăsim informația care ne interesează pe noi, puteți adăuga conținut din ceea ce dumneavoastră ați creat. Doar că inițial trebuie să-l creați și după aceea îl veți putea adăuga. Deci adaugă deci conținut nou și din conținutul dumneavoastră. Din conținutul meu, eu reiterez, nu am foarte multe conținuturi create, întrucât și eu nu foarte mult timp am de când lucrez pe platformă, dar sunt foarte, foarte multe avantaje ale acesteia. O să adaug ca conținut documentul de la sesiunea de astăzi, care l-am inserat în platformă și poate fi accesat de aici. Deci, pentru adăugare, dumneavoastră o să acționați butonașul plus și avem un moment. Deci, plus și adăugare, articol. Dacă doresc să adaug mai multe dintre, uitați-vă, eu am un conținut sub formă de imagine, am un conținut sub formă de text creat, am un conținut iarăși sub formă de text și am un conținut sub formă de document. Am pus plus, el urmează să fie adăugat în noul pathway care o să-l creez. Dacă mai doresc ceva să mai adaug din conținutul meu, apăs iarăși plus. Dacă doresc ceva să adaug din conținutul din bibliotecă, am găsit, de exemplu, shape area, am identificat, de exemplu, iată, zona de construcție, iarăși, este despre arii, o să adaug acest conținut. Dacă mai găsesc ceva, iată, avem un ghid didactic creat de un profesor, iarăși trebuie de precăutat ce informații se regăsește acolo și adăugare 3 articole. Deci, în pathway-ul creat de mine, au fost adăugate 3 articole care urmează să fie vizualizate. O să merg iarăși la conținutul meu, care urmează să fie vizualizate de către dumneavoastră. O să vă demonstrez un pathway creat la area figurilor geometrice. Deci, pentru început, ce este area? Sunt propuse câteva probleme. Sunt propuse, iată, într-o imagine, o să o deschid. Iată, sunt în limba engleză, am lucrat în limba engleză pentru o temă de acasă care mi-a fost predată. Este o problemă, atunci la acționare imaginea care este inserată, ea se mărește, elevii parcurg acest pathway acționând butonașul Next. Și, totodată, în partea de sus, profesorul, eu acum o să vă demonstrez clasa, profesorul vizualizează care este rata de realizare a sarcinilor propuse elevilor. Iarăși, sunt câteva figuri geometrice, îmi cer scuze, unde se explică mai întâi cum se calculează area diferitor figuri. Elevul, prin apăsare Next, merge mai departe, parcurge tema și tot așa mai departe. Deci, inițial, pentru crearea căilor, pathway-urilor, profesorul consumă un pic de timp, resursa, cred că cea mai valoroasă a fiecăruia dintre noi, dar calea odată creată, ea poate fi cu mici creionări, poate fi utilizată în cadrul mai multor clase, dacă aveți unul și același subiect. Deci, până aici întrebări nu sunt? Sau sunt? Dacă sunt, eu le ascult.
Așa, poate este. Cum pot traduce pagina? Încă o dată, sunt. Întrebări sunt, doamna Argent, ce înseamnă cale și la ce servește? Deci, cale sau pathway este ca un... Deci, spre exemplu, tema arei. Pentru a înțelege tema arei, eu voi prezenta elevului mai întâi ce înseamnă arie, cum se calculează, etapizarea unui subiect în asemenea mod încât elevul să poată să parcurgă sau să poată fi ca peștele în apă în cadrul unui subiect. Cam așa ar fi. Adică, de fapt, eu etapizez subiectul un algoritm, de învățare a unui conținut, a unei teme, a unui subiect. Pathway sunt acele etape care elevul, parcurgându-le poate și independent, el va putea rezolva o problemă, realiza o sarcină sau deja va fi competent în subiectul care se discută. Da, pași, corect. Deci, de fapt, noi aici putem să ne structurăm proiectul unei lecții. De fapt, pot fi istoria este în bibliotecă. Deci, istoria implicit în bibliotecă nu este, dar dumneavoastră în cadrul, iată, dacă v-ați creat cont, reușiți ca independent să vă integrați istoria. Am spus, Lab Exchange este dezvoltat de către este dezvoltat de către Universitatea Harvard. Inițial erau pentru țările vorbitoare de engleză, acum se popularizează și la noi, dar dumneavoastră diferite aspecte din bibliotecă puteți utiliza pentru a valorifica această platformă educațională în cadrul istoriei. De exemplu, nu știu, la istorie, anii de domnia lui Ștefan cel Mare, 1457-1502, noi putem lua, de exemplu, o secvență video cu una dintre luptele acestuia sau una dintre... Nota 10. Nu, mulțumesc! Săptămâna trecută, profesoara de istorie, îmi cer scuze că o paranteză fac, a avut atestare la grad didactic întâi și eu îi spuneam, doamna Giulieta, eu pot să vă ajut pe dumneavoastră doar cu anii de domnia lui Ștefan cel Mare, în cea mai mare parte, dacă aveți cu aceasta, asta ca o glumă a fost. Bun, pentru limba engleză n-am reușit să citesc încă o dată, deci profesori de limba engleză, cum pot folosi platforma? Mersi! În primul rând este limba engleză și vă este mai simplu ca tuturor celorlalți ca să o folosiți. Dacă creați cont, puteți adăuga elevii la clasă, puteți crea asemenea căi sau pathway-uri de studiere, nu știu, a diferitor, de exemplu, aspecte prezent, trecut, viitor, ce ține de gramatică sau diferite aspecte din, nu știu, de diferite teme care pot fi integrate în cadrul platformei, utilizând instrumentele care sunt propuse, utilizând secvențele audio, secvențele video, secvențele vocale, modul de citire a diferitor sintagme, cuvinte, texte în limba engleză, dumneavoastră realizând aceste citirea textului sau le propuneți textul în engleză ca elevii să-l traducă și să vă prezinte dumneavoastră tema ca sub formă de citire textului, că dumneavoastră să audiați cum ei citesc sau depinde modul de utilizare a platformei de oricare profesor, nu doar de limba engleză, istorie, matematică, informatică, depinde de creativitatea cadrului didactic. Întrucât în cadrul platformei noi avem foarte multe resurse care pot fi adaptate la clasa dumneavoastră, la subiectul dumneavoastră, la caracteristicile psihopedagogice ale contingentului cu care dumneavoastră lucrați. Adică depinde foarte mult de deschiderea la dumneavoastră pentru utilizarea platformei și modul, creativitatea dumneavoastră, de abordarea dumneavoastră a activității profesionale. Deci, subiecte, v-am arătat subiecte cum pot fi identificate, am arătat librărie de unde putem selecta activități deja create și sau partea de practică care poate fi creată de către noi ca profesori la clasă. În afară de aceasta,
noi putem să ne creăm sau putem crea, de fapt așa e corect, putem crea clase unde avem elevi sau noi suntem ca elevi într-o clasă. Eu o să vă prezint dumneavoastră, iată, cursurile mele, sunt în contul meu, cursurile mele și, un moment, deci, clasele în care sunt, eu sunt elev într-o clasă, deci sunt elev în clasa profesor ambasador Lab Exchange 2024, unde o să vă deschid ca să vă prezint un pic din conținut. Deci, exact așa, domnul Andrew ne-a creat sarcini, parcurgerea sau item, parcurgerea cărora o să dea, eu sper că la sfârșit roade în cadrul platformei. În urma creierii, iată, diferitor etape ale activității care a fost realizate la noi în cadrul Lab Exchange, se vede procesul eu, ca elev, eu văd, am realizat sarcina sau nu. Și iată, sunt o sumedenie de sarcini. Ultima sarcină, ea este creată, dar nu este parțial realizată. Deci fiecare cale, dacă elevul vizionează secvența video, dacă el răspunde la întrebări, dacă el ascultă secvența de text care este propusă de profesor, el vede care este progresul său în cadrul sarcinilor propuse de instructorul din clasă. În afară de faptul că eu sunt elev în clasa domnului Andrew, eu pot să-mi creez clase. Clasele la care eu predau și iată am creat o clasă care ține competențe profesionale. Eu voi încerca în această clasă pe parcurs să adaug diferite proiecte, diferite formări care le realizez pe parcurs în vederea formării competențelor profesionale ale colegilor, profesorilor cu care eu interacționez, care poate doresc de fiecare dată sau independent să învețe ceva nou, ceva inovativ pentru a aplica la clasa la care lucrează. Am creat clasa competențe profesionale. Aici am adăugat un document, deci în document este prezentarea de astăzi și am 3 cursanți. Pentru a vă include în clasa în care sunteți, în clasa aceasta unde eu am introdus secvența de astăzi, cei care au reușit să-și creeze clase, deci eu o să vă rog să vă logați în această clasă pentru a vizualiza sau pentru a fi mai mulți cursanți. Deci cum realizez acest lucru? Eu o să vă transmit linkul și dumneavoastră, iată, mergeți în contul dumneavoastră, repet, deci, mergeți în contul dumneavoastră, acționați cursurile mele, acționați clasele în care eu sunt, dumneavoastră până când nu sunteți în nicio clasă, dar sigur aveți undeva, iată, dacă urmați calea care eu am menționat-o, o să aveți butonașul acesta, alăturați-vă unei clase. Apăsați alăturați-vă unei clase și o să introduceți codul care ulterior o să-l transmit. Deci eu încă o dată cursurile mele, iată codul clasei unde eu vă rog ca să vă înscrieți. Un moment. Așa. Am înțeles, mulțumesc. Profesor de română. Exact așa iată codul clasei, codul cum îl aflăm. Eu îl transmit, deci profesorul care urmează să vă înscrie la cursurile lui, el vă transmite, creează clasa, poate introduce sau nu conținut, dar codul îl primiți de la el. Respectiv, ulterior, codul l-ați primit de la mine. Încă o dată, mergeți la cursurile mele, dumneavoastră sunteți logați la dumneavoastră în cont, mergeți la cursurile mele, după aceasta aveți clase în care sunt. De fapt, este a doua de la urmă dacă nu aveți traducerea în română. Acționați clase în care eu sunt și alăturați-vă unei clase. Introduceți codul, solicită înscrierea. Ulterior, eu
în clasa în care lucrez, o să văd dacă cineva a solicitat înscrierea la clasa la care eu predau. Acest lucru se va vedea, deci am intrat cursurile mele, clasa la care eu predau și am opțiunea elev. Iată, uitați-vă. Uitați-vă, am câțiva elevi. Deci, doamna Tatiana, aprob. Doamna Tamara, aprob. Acest lucru, dacă aveți câțiva, nu știu, 10, 15, 20 de elevi, puteți acționa la fiecare independent. Dacă nu, aprobați toate cererile și toate cererile de înscriere la clasa unde eu lucrez vor fi aprobate. Iată, uitați-vă, am deja câțiva cursanți. Pentru fiecare dintre cursanți, dacă ei parcurg conținutul care este predat de către profesor, atunci profesorul vede care este progresul lor. De exemplu, anterior avusem doar 3 cursanți. Doamna Vatavu Justina a finalizat cursul în dată de... nu știu de ce este... da, este invers. A finalizat cursul, este complet. Varatih Liceu, un alt cont care este înscris la curs, și doamna Cazacioc încă nu au început parcurgerea cursului. Și acest lucru foarte bine este observat de către profesor. Dacă apar diferite întrebări, aici este un forum de discuție unde fiecare elev din clasă poate, așa, domnul Vitalie, unde fiecare elev din clasă poate vizualiza întrebarea care este un forum, am spus, sunt întrebări deschise și respectiv profesorul sau ceilalți colegi pot răspunde la întrebările care sunt propuse. Cu referire la clasa în care dumneavoastră predați, putem iarăși să-i modificăm odată creată clasa, poate surveni. Poate aveți nevoie uneori de diferite modificări. Nu știu, poate modificați, nu știu, absolv clasa 7-a, merg mai departe între 8-a, numele clasei sau câți cursanți. Eu pot avea maxim 100 de cursanți sau pot avea mai mult de 100 de cursanți. O mică descriere sau puteți adăuga imaginea clasei. Poate pe lângă dumneavoastră în clasă poate fi un alt profesor. Adăugăm alt coeducator și actualizăm setările clasei odată aranjate după bunul plac. Dacă până aici nu aveți întrebări, am deja 15 cursanți. Și iată, ei sunt vizibili în partea aceasta. Am atribuit doar o singură sarcină ce ține de prezentare de astăzi. În cazul în care doresc să mai adaug alte sarcini cursanților, iarăși voi avea adăugare conținut și respectiv conținuturile vor fi modificate, actualizate, adăugate și tot așa mai departe. Întrebări. Similar Classroom. Da, Similar Classroom, doar că în Classroom dumneavoastră nu... ce ține de clasă Similar Classroom. Dar în Classroom noi nu avem atâtea instrumente, atâtea disponibilități cum sunt propuse în tipuri de experiențe, cum sunt propuse în cadrul Lab Exchange. Așa. Cineva a întrebat anterior, pare mi se, cum se traduce pagina încă o dată. Încă o dată voi arăta. Deci, click dreapta, utilizând sau mouse-ul sau posibilitatea calculatorului și aveți traducere în română. Iată, acționând click dreapta, aveți traducere în română. Apăsați traducere. Dacă nu doriți în română, de la aceste 3 puncte puteți să selectați limba care vă este dumneavoastră comodă. Deci, reiterez, cursurile mele, dacă doriți să vă alăturați la o clasă, am clasele în care eu sunt, apăsați clasele în care eu sunt,
și apăsați butonașul Alăturați-vă unei clase. După aceasta, introduceți secvența care este pentru clasa care dumneavoastră v-ați creat-o. V-am arătat, secvența este disponibilă, iată, în partea de sus a clasei, deci codul de clasă și aici este disponibilă clasa în care urmează să se lucreze. Pentru ceea ce am realizat noi acum cu dumneavoastră este, dumneavoastră v-ați alăturat la clasa în care eu sunt profesor. Dacă doriți să vă creați propria clasă, atunci, exact așa, cursurile mele și veți avea opțiunea, îmi cer scuze, deci clasele pe care le predau, traducerea din engleză nu este de fiecare dată foarte corect, clasele la care eu predau și voi avea creare clasă nouă, vă întreabă numele clasei, vă întreabă disciplina, care va fi numărul maxim de cursanți, o descriere, încărcarea unei poze. Adică veți personaliza spațiul unde dumneavoastră lucrați. Dacă până aici aveți întrebări, eu vă ascult. Dacă nu, despre LabXchange, despre platforma LabXchange și oportunitățile care sunt propuse în cadrul acestei platforme sunt foarte și foarte multe și eu înțeleg și îmi dau bine seama că o sesiune de o oră și 12-13 minute este foarte puțină pentru a asimila atâta informație cât eu am propus, dar să știți că înregistrarea cursului de astăzi va fi disponibilă. O să merg la prezentare, deoarece acolo am câteva informații care eu de fiecare dată le consider că sunt utile. Așa, un moment. Așa. Deci, revenim. Pot foarte mult să vorbesc, pot foarte mult să vă arăt cu referire la LabXchange, dar eu înțeleg că este prea multă informație, platforma este nouă și este nevoie de autoinstruire, de identificare independentă a oportunităților. De aceea eu am lăsat datele de contact în cazul în care aveți nevoie, nu știu, aveți o întrebare sau aveți nevoie de nu, aici nu am înțeles, aici am o întrebare și de fiecare dată eu postez toate datele de contact pentru a avea legătură cât mai strânsă cu cei care instruiesc. Astfel, eu consider că dacă eu dețin o informație valoroasă și o dețin doar eu, informația mea nu prea are valoare sau are valoare doar pentru mine, dar lumea nu o poate utiliza. Dar dacă cunoștințele, nu știu, ideile inovative care eu le împărtășesc cu cineva, cu maximum posibil de profesori, eu cred că reutilizarea a ceea ce eu îi învăț este ca o monedă în grămada care eu o colecționez, adică de recunoștință, Iată, ideea am luat-o de la doamna Cerneș și eu mă bucur pentru acest lucru. Vreau să vă arunc un link în Padlet, un Padlet activ unde eu împărtășesc și lucrez foarte mult cu colegii care îi formez. Acolo puteți nota întrebări, propuneri, sugestii, poate obiecții dacă ați avut la sesiunea care nu mai a luat sfârșit. Dacă o să îndrăzniți iarăși și o să acționați Padletul, acolo veți identifica și calendarul pentru anul următor de învățământ, deoarece vacanța, iată, este, măcar că abia a început, dar oricum mă gândesc că iată se termină. Ca așa, e vacanța de fiecare dată trece repede, concediul iarăși de fiecare dată trece repede. Și să știți că toate întrebările, sugestiile, propunerile, eu le citesc, la întrebări răspund, interacționez cu dumneavoastră, nu vă sfiiți. Este și numărul de telefon, este tot notat. Cu permisiunea dumneavoastră, o să demarez a doua prezentare. O să încerc să nu vă obosesc foarte mult.
de vocea mea astăzi, iar la final, în afară de aceste două prezentări, urmează și sesiunea de debriefare sau de prezentare a produselor dumneavoastră. Eu sper că dintre cei 94 participanți la moment a reușit și sunt sigură că ați reușit să realizați sarcina independentă și eu sper că veți avea îndrăzneala să o prezentați și nu veți fi foarte, foarte obosiți sau ocupați sau implicați în alte activități, posibil pe 2, 3, 5 minute, ca să ducem la bun sfârșit și acest curs de formare continuă. Deci, acestea fiind spuse, propun spre atenția dumneavoastră următoarea sesiune cu subiectul valorificarea în viața cotidiană a competențelor specifice la informatică în contextul modulelor la alegere în ciclul liceal. Conform dicționarului Se poate privind reforma întrebare? anului... Da, Îmi cer scuze, deranj. Dar, problema, eu iată, v-am rugat, întrebați-mă. da, iată pentru lucru individual care ni s-a acordat nouă, termenul este astăzi, da? Nu, termenul nu este astăzi. Dacă poate cineva, nu știu, nu este nevoie de o reușit mai înainte. prezentare. Da, dacă a reușit cineva măcar Mhm. să inițializeze, iată, procesul de realizare a temei pentru acasă, să împărtășește câteva idei, deoarece dacă dumneavoastră o să expediați la adresa asociației tema pentru acasă, tema dumneavoastră o să o vadă doar în cerc restrâns. Dar aici suntem în număr de 93 de persoane și ne propuneți o idee, poate cineva fură ideea dumneavoastră, un pic o modifică, un pic o trece prin interior și iese la sfârșit ceva frumos în fiecare din noi. Mulțumesc. Nu este Vă rog să Da, formulați încă o dată tema pentru acasă. Sau unde ați văzut-o? N-am fost atentă, probabil. La prima sesiune, ea a fost propusă. Pe clasă, A fost A, doamna este Cazacioc plasat în sesiune. Plasat? Poftim? Este plasat în classroom? Da, este plasat pe clasă. Aha. Da, și acolo este plasată. Eu, Și pe poștă a venit. deci, pentru produsul final, vă rog să ne prezentați succint cum dezvoltați competențele transversale la Educabil în cadrul disciplinei predate. Prezentarea poate fi în Word, PPT, Canva sau alte platforme, instrumente care dumneavoastră le utilizați în activitate. Și încă ceva, dacă, de exemplu, suntem doi profesori de la o instituție, se poate de realizat împreună sau aparte? De obicei, noi practicăm realizarea individuală a sarcinilor, dar vorbim despre competențe transversale și în cazul în care dumneavoastră cumva, eu nu știu care sunt disciplinele care le predă Fizica. colega dumneavoastră, Amândouă dar dacă suntem de fizică. da, atunci cred că nu va fi un impediment. Bine, vă mulțumesc mult de răspuns. Vă ascultăm cu drag Da. mai departe. Pentru fiecare disciplină trebuie conturi aparte. Ce aveți în vedere, doamna Rodica, dacă doriți să deschideți microfonul? Dacă predați mai multe discipline, puteți avea un singur cont, dar puteți avea clase diferite, unde predați, de exemplu, matematică, fizică, nu mai știu, informatică. Dacă la aceasta v-ați referit. Da, mulțumesc. Încă o dată reiterez, puteți, eu sper că, da, am Padlet-ul, puteți merge în Padlet, acolo notați întrebările, eu revin mai târziu cu răspunsuri în cazul în care sunt diferite și mai multe întrebări. Menționam, deci, competențele specifice pentru definirea competențelor specifice. Am apelat inițial la glosarul privind reforma educației, unde este definit termenul de competență transversală. Apoi am verificat același dicționar pentru competență specifică și ulterior în cadrul curriculumului, eu am lucrat cu disciplina matematică-informatică, am reiterat încă o dată aici pentru dumneavoastră definițiile de competențe cheie sau transversale, ca ulterior să discutăm despre competențele specifice disciplinei informatica. Ele sunt proiectate pentru tot parcursul claselor de gimnaziu sau de liceu, în dependență de clasa la care ne referim noi.
și ele sunt valorificate în cadrul proiectării de lungă durată la disciplină. Deci, proiectarea didactică anuală a disciplinei se realizează conform datelor din administrarea disciplinei, ținând cont de repartizarea orientativă a orilor pe unități de competență. Acest lucru este bine cunoscut de dumneavoastră. Încă o dată am punctat acest aspect în cadrul sesiunii. Cu referire la tematica care o prezint astăzi, eu mă refer la curriculum, disciplina informatică, ciclul liceal, modulul 5B la alegere din clasa 12-a, aspectul metodei experimentale în științele umanistice, iar competența specifică la care fac trimitere este prelucrarea datelor experimentale din domeniul științelor reale și al celor socio-umane, manifestând gândire critică, claritate și corectitudine. Deci, cu referire la acest modul la alegere, în ciclul liceal în clasa 12-a, profesor fiind, eu practic în cea mai mare parte metoda proiectului. La acest modul avem 13 ore. Pentru metoda proiectului o utilizez atât din perspectiva de predare, cât și cea de învățare, evaluare. Ea punând elevii în asemenea situații încât ei încearcă sau metoda ne ajută ca elevii să se manifeste la maxim. Căutând, iată, poze în internet la metoda proiectului, am găsit am uitat cum se numește, dar este un manual care se utilizează la educația pentru societate și în acel manual este, iată, inserat această poză despre proiect. Mi-a părut foarte și foarte bine gândită, întrucât această poză practic dezvăluiește tot algoritmul de lucru în cadrul unui proiect. Avem profesor, avem elevii dornici de cunoaștere în jurul lui. Pentru realizarea unui proiect, întâi și întâi identificăm o problemă sau ne fixăm un scop. Scopul odată fixat, îl divizăm în obiective, realizarea cărora parcurs ne permite îndeplinirea scopului inițial propus. Implementarea proiectului implică de fiecare dată oameni și aici vorbim despre profesorul care propune proiectul sau elevii care identifică problema pe baza căreia urmează să fie realizat un proiect, despre persoanele care interacționează atunci când se lucrează în cadrul proiectului, despre fondurile sau donatorii în cazul în care avem un proiect finanțat, despre amploarea proiectului, el este la nivel de clasă, la nivel de instituție, la nivel de raion și tot așa mai departe, despre riscurile care le implică realizarea proiectului atunci când se lucrează și despre un calendar stabil. În termenul dat se realizează activitatea dată și tot așa mai departe, acest aspect fiind bine definitivat. Modulul metodei experimentale în științe umanistice, am spus anterior, este divizat în câteva unități de conținut tematic. Finalul este o evaluare sumativă, dar iarăși am spus, este o evaluare sumativă sub forma unui proiect. Deci, inițial, ce înseamnă totuși metode experimentale în științele umanistice? În cadrul modulului, elevii sunt instruiți în aspectul identificarea problemelor. Identificarea problemelor în cadrul clasei unde ei își desfășoară activitate, în cadrul școlii unde ei învață sau în cadrul comunității unde aceștia lucrează. Inițial, deci, acesta este practic primele teme care se studiază, elevii sunt inițiați cum elaborează un chestionar, care sunt instrumentele utile pentru realizarea unui chestionar. Chestionarul poate fi online sau poate fi format hârtie sau poate utiliza diferite aspecte digitale la contorizarea respondenților.
Aici am o captură de ecran din poșta electronică, cum elevii clasei a 12 au lucrat. Deci am avut un chestionar supraîncărcarea programe școlare. Alt chestionar a fost ce ține de bullying. Aici a fost un chestionar, nu i-a dat numele, dar a fost un chestionar de identificarea problemelor cu care se confruntă elevii sau ce schimbări și-ar dori în școală elevii, ce ține de bază tehnico-materială, de adaptarea la activitățile zilnice care sunt realizate în școală. Altă etapă, problemele odată identificate, chestionare create de elevi, aplicate asupra elevilor sau asupra cadrelor didactice, dacă urmează să fie activități ce ține de rezolvarea unor probleme din această perspectivă. A doua etapă urmează identificarea unor posibili surse de rezolvare, resurse de rezolvare a problemelor identificate. Deci, dacă vorbim despre proiecte mici din instituția de învățământ, atunci putem adera la fondurile propuse de la diferiți donatori. De exemplu, putem accesa fonduri în cadrul, nu știu, noi avem în raionul Rășcani fondul pentru tineri. Acolo elevii pot accesa la diferite granturi pentru rezolvarea diferitor probleme. Mai departe, putem identifica resurse de rezolvare a problemelor noastre în cadrul diferitor ambasade. Și aici am fixat, Ambasada Germaniei are proiecte de finanțare în instituție, Ambasada Japoniei are asemenea proiecte, sau Oficiul Național de Dezvoltare Regională și Locală, în dependență de anvergura problemei sau a proiectului care urmează a fi implementat. A treia etapă este scrierea proiectului pe baza problemei identificate și expedierea acestuia în direcția unde am identificat noi o organizație care urmează să ne ajute la rezolvarea problemei și desigur că în cazul în care se câștigă sau suntem selectați pentru implementarea proiectului propus, se realizează toate etapele menționate. Iarăși, încă o etapă este deja după implementarea proiectelor, instituția sau grupul de inițiativă recepționează aceste plăcuțe după realizarea proiectelor. Deci aici, anul precedent, da, 2022-2023, anul acesta noi avem proiecte în derulare, încă nu am primit aceste plăcuțe confirmatorii, dar în anii precedenți am realizat proiecte precum Sport for Life, de 22. Să știți că proiectele care le prezint, am câteva proiecte mai micuțe și am câteva proiecte mai mari, realizate de către elevii claselor liceale, preponderent clasa 12 în cadrul acestui modul, dar noi, fiind o instituție dintr-o regiune rurală, nu avem posibilități foarte, foarte mari de a accesa proiecte foarte mari, foarte costisitoare. Cu pași mici, sunt de această părere și elevii mei împărtășesc această idee, cu pași mici. Avem proiectul Sport for Life de 22.000 aproximativ, am procurat inventar sportiv, iarăși echipament sportiv pentru tineri activi de 18.000, undeva a fost pentru sală de sport, undeva a fost pentru terenul de fotbal, undeva a fost pentru terenul de volei, undeva a fost proiectul TELUS, a fost înverzirea teritoriului, crearea unui spațiu verde pentru recrearea tinerilor. Proiectul Împreună pentru copii a fost dotarea instituției cu aspecte TIC în cadrul Cabinetului de Creație a Tinerilor. Avem
proiecte, un proiect ce ține de dotarea instituției cu echipament sportiv, iarăși inițializat și realizat de către elevii clasei a 12-a în colaborare cu Asociația Obștească Grădina Florilor. A fost un proiect aproximativ de 120.000 de acest inventar sportiv, dotarea cu diferite zone pentru recrearea copiilor. Aici sunt iarăși activitățile plăcuțele din cadrul proiectelor, crearea unui post de lectură în cadrul ambelor blocuri, practic la fiecare etaj avem sau o zonă de odihnă sau un post de lectură sau o zonă pentru recreare activă, pentru diferite jocuri de socializare, dame, șah și tot așa mai departe. După implementarea proiectelor, asigurăm durabilitatea și dezvoltăm proiectele mici în proiecte mai mari, adică zonele acestea de recreere, ele nu au fost din prima create la toate 3 etaje, în toate blocurile de studii, dar a fost un lucru secvențial pe diferite aspecte. În concluzie, pentru formarea competențelor dispunem de o gamă foarte largă de metode de predare și învățare. Doar trebuie să facem o selecție atentă pentru a ne asigura că metoda este potrivită competenței specifice, corespunde ritmului și particularităților de vârstă ale elevilor. Indiferent ce metode vom insera la lecție, elevii noștri trebuie să fie activi în căutarea cunoașterii și să exploreze probleme de unii singuri. Nu știam cum să închei sesiunea de astăzi, având 2 sesiuni, un singur formator în aceeași zi. Eu sper că nu ați obosit nici de vocea mea, nici de activitățile care le-am propus. M-am gândit la metoda sandwich. Nu vreau să aud foarte, foarte mult critică, dar critica constructivă de fiecare dată o primesc ca o bună, ca o idee spre îmbunătățirea ceea ce fac. De aceea, vă rog, dacă sunteți disponibili, să am un feedback la ceea ce am realizat astăzi și ulterior, dacă este cineva deja pregătit cu tema pentru acasă sau măcar o idee să ne împărtășească cum urmează să realizeze tema propusă în Classroom, să discutăm un pic. Eu o să opresc partajarea ecranului. Vreau și eu să vă văd un pic și haideți să discutăm. Dacă aveți posibilitatea, sunteți disponibili, nu sunteți implicați în alte activități. Așa, cineva a scris link, dar pentru ce? Sau pentru linkul Padlet? Așa, haideți să vedem în chat. Deci, pentru a fi profesor la clasă, dumneavoastră o să selectați educator sau profesor. Dacă doriți să fiți student într-o clasă sau elevii dumneavoastră când își vor crea conturi, ei vor selecta ca elevi. Dar ca să accesați clasa la care eu v-am invitat, iarăși o să selectați educator, adică sunteți profesor. Linkul de la Padlet eu o să-l arunc încă o dată aici. Așa, produsul final, da, dar nu dorește nimeni să ne prezinte. Înregistrarea sperăm că va fi. Văd că foarte multe persoane, atât domnul Ion, doamna Natalia, ați inserat produsul, adică o captură că ați realizat produsul final. Întrebarea mea este iarăși, dacă nu dorește nimeni ca să ne prezinte ceea ce ați făcut. Nu, răspunsul a fost la întrebarea ce temă pentru acasă avem. Adică am pus doar captura de ecran la tema pentru acasă, încă nu am realizat-o. Aha.
Bine, da, mulțumesc, doamna Natalia. Eu sper că ați reușit să vă gândiți ceea ce o să faceți. Sau este cineva care dorește să discute un pic cu mine? Sau sunteți ocupați cu alte activități? Deci, încă o dată, reiterez, pentru produsul final, vă rugăm să ne prezentați succint cum dezvoltați competențele transversale la Educabil în cadrul disciplinei predate. Prezentarea poate fi Word, PPT sau Canva sau alt instrument care dumneavoastră îl utilizați. Doamna Crețu, doamna Natalia a postat anterior în chat care este produsul final și adică pe lângă faptul că eu l-am citit, puteți să-l accesați de acolo. Vreau să mă înscriu la clasa dumneavoastră, aleg educator, alegeți, doamna Beatrice, și codul dacă îl aveți, dar dacă nu, iată încă o dată. Deci o să copii codul și o să-l propun aici dumneavoastră ca să vă puteți alătura clasei unde eu lucrez. În clasa unde eu lucrez, știți că o să postez din când în când sesiunile care le realizez. Sper să fie utile pentru fiecare dintre dumneavoastră. Deci, doamna Natalia, vă rugăm încă o dată, este solicitarea să postați produsul final aici în chat, dacă aveți posibilitatea. Așa, alte întrebări? Nu sunt. Dacă nu sunt, eu sper că dumneavoastră ați reușit în Padlet să notați poate o întrebare, poate o neclaritate, poate o viitoare colaborare. O să deschid acum să verific ceea ce ați notat. Dacă întrebări la mine personal, la sesiunile de astăzi nu mai sunt, dacă nu dorește nimeni până când să ne împărtășească viitoarea capodoperă care urmează să fie transmisă, eu vă doresc o zi bună. Vă mulțumesc că într-un număr atât de mare ați reușit să parcurgeți sesiunea de astăzi și vă doresc un weekend pe măsura muncii care am avut-o în această săptămână. Văd multitudine de mesaje, dar îmi pare foarte rău că nimeni nu dorește să vorbească. Eu sper că nu v-am obosit astăzi cu vocea mea. Stimată doamnă, noi vă mulțumim pentru curs, ne-ați provocat, deci e posibil că o să avem nevoie de niște formări mai practice și important că ne-ați lăsat datele de contact, poate vom crea mici grupe, poate eu gândesc lucruri, poate pe trepte de școlaritate, poate pe arii curriculare, cumva să fie un interes mai deosebit în dependență de specificul disciplinei pe care o predă. Oricum este un curs bun și vă mulțumim mult, ați fost explicită și vă dorim succes și dumneavoastră și nouă reciproc. Sănătate mult! Mulțumesc! Sănătate să fie la toți, că restul cumpărăm. O zi bună! Deci, instruiri nu urmează să fie. Aceasta a fost ultima zi de instruire. Am avut instruire în perioada 12-14 și astăzi